Dacă aș spune doar așa că mă bucur, voi ați zice, păi am auzit vorba asta. Așa este, că toată lumea zice la fel și când spune drept și când nu spune drept, așa este toată. Dar cu adevărat trăim în sufletul nostru o mare bucurie. O mare bucurie. Revedem țara după mai mult timp și mulțumim lui Dumnezeu că o găsim bine. O găsim bine și binecuvântată. Și astăzi am găsit slujba aceasta în care am fost făcuți părtași ca un balsam pentru suflet, ca un medicament, ca un nutrient pentru sufletul nostru. Și ne-am bucurat să vedem atâția băieți și fete aici care sunt. Și copiii au cântat extraordinar și ce să mai... Nici nu știm, va trebui să procesăm ulterior toate bucuriile acestea ca să le putem înțelege de plin. Mulțumim lui Dumnezeu că suntem parte dintr-o familie așa frumoasă ca aceasta. Lucrul acesta este responsabil pentru cursul vieții noastre de până acum. Cum ar fi fost viața noastră dacă nu eram parte din această familie? Dumnezeu ne va arăta într-o zi, poate, dacă va fi necesar, dar nu cred. Nu cred că mai rămâne, că mai e nevoie de așa ceva. Vom înțelege clar. De fapt, ați văzut că s-a dezbătut aici cu semnul lui Dumnezeu și semnul fiare, ce e una ce alta. Păi nu, una este, semnul lui Dumnezeu este totul, e prezența lui Dumnezeu și semnul fiare este absența semnului lui Dumnezeu. După cum întunericul este absența luminii, n-are rost să, întunericul nu există ca substanță, este absența luminii. Și acolo unde absentează Dumnezeu, acolo este opusul. Astăzi însă bucuriile noastre se vor multiplica și mai mult. Personal și ca familie și ca slujitor al lui Dumnezeu, astăzi trăim o biruință, săptămâna aceasta de fapt. Am fost în mai multe locuri în care am văzut urmele Evangheliei. Am pregătit o clasă de botez online care se numește Școala Prieteniei cu Dumnezeu. Am căutat să împrietenim oamenii cu Dumnezeu. Și așa cum am fost sfătuiți după aceea să ne dăm la o parte, să-i lăsăm în dialog cu Dumnezeu. Și mulțumim Domnului că am văzut primele roade din școala aceasta. Am fost cu soția joi în zona Deva, cum spuneam aseară, și am văzut cum arată o rugăciune rostită acum 10 de ani. Să nu aveți niciodată frică să rostiți o rugăciune pentru un imposibil. Să nu vă fie teamă niciodată. Ar trebui să ne fie rușine dacă avem teamă. Nu este cazul. Lucrurile cu neputință aparțin lui Dumnezeu. Și noi depunem rugăciunea acolo. Și am spus acestei doamne de 78 de ani, care a încheiat legământul joi, am spus acestei persoane, sunt rugăciunile mamei tale. Dânsa ne-a spus, mama mea a fost adventistă, a fost în credință, dar mama a pierdut 4 fii între 17 și 32 de ani și s-a închis în ea. Și n-am mai vorbit, dar mama s-a rugat. Și am zis, este adevărat și drept că acolo unde nu mai poți vorbi, să vorbești cu Dumnezeu despre lucrul acesta. Și zic, mama ta n-a mai putut să vorbească cu tine, dar a vorbit cu Dumnezeu despre tine și după 60 de ani se împlinește rugăciunea aceasta astăzi. Și am văzut lucrul acesta împlinit. Avem al doilea episod astăzi de o deosebită însemnătate care completează tabloul acesta frumos. Este aici cu noi Ioana Li, este aici profesorul Borțun și soția dumnealui și suntem împreună să împlinim ce am fost chemat să împlinim. Acesta a fost argumentul lui Iisus cu privire la botez. Ioana a zis, nu e cazul să te botezi, ești tu. Și Iisus a spus, nu, trebuie să împlinim tot ce trebuie împlinit. Acesta a fost argumentul lui. Și definiția cea mai exactă a botezului, a ideii de botez, nu este cea dată de cultură sau de tradiție, ci este cea dată de scriptură. Aș fi foarte bucuros să-mi spună cineva ce înseamnă botezul. Noi ne-am botezat toți, dar nu neapărat am știut despre ce este vorba, dar am făcut pasul, ce să mă, foarte bine. Luăm multe medicamente și nu știm precis compoziția, operații, la doctor și așa. Dar botezul după Scripturi înseamnă a da dreptate lui Dumnezeu.
Asta înseamnă a da dreptate lui Dumnezeu. Așa spune cuvântul lui Dumnezeu. Au dat dreptate lui Dumnezeu primind botezul. Iar alții, despre alții, spune Scriptura, au zădărnicit, au nenorocit, au distrus planul lui Dumnezeu cu ei refuzând botezul. Este o bifurcație. Aici suntem în acest moment. Am început această școală a prieteniei cu Dumnezeu cu foarte puțin, cu foarte mică audiență și ea s-a mărit foarte mult. Vom începe clasa următoare de acum și dacă Bunul Dumnezeu va semna cererea noastră în octombrie, vom reveni în București, o să avem o mică lucrare aici la Labirint de împlinit și am fost deja anunțați că alte persoane vor să vină să se unească cu familia aceasta iubită. Da. Câtă bucurie este într-o familie când auzi, da, când am stat la masă noi toți ca familie și am auzit vestea. Unul dintre ginerii noștri care nu știe să se prefacă sau să se ascundă, n-a fost la școala asta niciodată de prefăcătorii, a zis, zice, vreau să aduc aici o veste bună. Și în clipa următoare s-a uitat la soția lui care era însărcinată. Păi dacă te-ai uitat acolo, am știut de ce te-ai uitat. Și am izbucnit toți în aplauze. Aceasta este marea bucurie pe care o trăim noi astăzi. În miniserie aceasta pe care am pus-o la cale cu fratele Costi, așa zic eu, Costi, am scris pe India. Miniseria aceasta intitulată Drumurile se întâlnesc la cruce. Mi-am dat seama că la cruce nu doar că se despart drumurile oamenilor, ci acolo se întâlnesc drumurile celui ce a căutat pe Dumnezeu, acolo se întâlnește drumul lui cu Domnul. Niciun alt loc, oriunde vrei tu, la bal, la spital, sau indiferent, nu era un loc potrivit. Nici într-o biserică, nici într-un parc, nici în mijlocul unei naturi uluitoare, ci la cruce. Acolo s-a văzut adevărata față a lui Dumnezeu. Atât de mult a iubit Dumnezeu că a dat. Și nu este dragoste mai mare decât să-și dea cineva viața pentru prietenii lui. Acolo, aceea e predica în care nu privim doar noi oamenii, ci întreaga creație a lui Dumnezeu și adâncește privirile acolo. Este inepuizabil, este ceva care e în continuă desfășurare și de fiecare dată când mergem în locul acesta, din nou drumurile noastre se întâlnesc cu drumul lui Dumnezeu. Dar acum să urmărim ce a putut face Iisus printr-o singură privire, printr-un singur a fi, nu a face ceva, a fi. Acolo în dreapta ați auzit că s-a spus celor din vechime că Iisus a fost răstignit între doi tâlhari. Ați auzit lucrul acesta, da? Celor din vechime s-a spus treaba aceasta. Dar Biblia ne spune nouă că Iisus nu a fost răstignit între doi tâlhari, ci a fost răstignit între un tâlhar și un misionar. Asta ne spune Scriptura. Și să vedem dacă e așa. Cuvântul lui Dumnezeu în Matei 27:44. Ne spune, tâlharii care au fost răstigniți împreună cu el, îi aruncau aceleași cuvinte de batjocură, amândoi. Tâlharii, nu unul dintre ei, au plecat așa când au plecat. Dar ce diferență este între un om care crede în mod sincer un neadevăr și un om care știe că este un adevăr și trăiește în el. Ce diferență enormă, cât de diferită este destinația și destinul acestor vieți. Unul dintre ei a sfârșit așa cum era, iar celălalt a sfârșit mărturisind pe Fiul lui Dumnezeu pe cruce. Nu știu dacă voi ascultați pe frații ăștia de la Toflea, noi îi ascultăm. Noi îi ascultăm și ne bucurăm de ei și când avem ocazia slujim. Acum să nu mă spuneți că am fost aici, că dacă află că am fost în țară și n-am ajuns până la ei, o să am probleme serioase. Dar ei au o cântare de caz pe jos, pur și simplu, când o cântă. Și ei zic așa, din țiganul cuțitar ai făcut misionar. Și din țiganca vrăjitoare ai făcut învățătoare, care la școala de... ați văzut. O, nu știți cântarea asta, dar eu știu să o și cânt. Dacă vreți, pot să încerc puțin. Mă gândesc să nu plecați de aici, adică trebuie să...
Dar mesajul acesta este: asta s-a întâmplat pe cruce. Unul dintre ei a fost răstignit ca tâlhar și a devenit misionar. Și nu e nimeni dintre noi de aici care nu am început ca tâlhar pe pământul acesta. Nu este niciunul, niciunul măcar. Indiferent ce formă de tâlhărie, nu că ăsta e mai tâlhar decât mine. Așa o fi, dar nu știu dacă există comparativul ăsta de superioritate în domeniul tâlhăriei. Nu cred. Nu cred să fie așa. Tâlharul e tâlhar. Ce să... Toți au păcătuit și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu. Nu este niciunul, niciunul măcar. Niciunul măcar. Prin aceasta se cuprinde tot ce este. Dar în timp ce ei batjocoreau pe Fiul lui Dumnezeu, alături de preoți, cărturari, trecători, oameni care n-ar fi avut să aibă nicio treabă, dar s-au amestecat și ei în treaba aceasta, dacă a văzut lumea, și imitau batjocurile acestea: păi tu care ești Fiul lui Dumnezeu, dă-te jos după cruce, dă-ne și pe noi. Și l-au întrebat prietenii pe Iov: tu care judeci, tu care mustri pe Dumnezeu? Am înțeles să mustre un om pe un alt om, să mustre Dumnezeu pe un om, am înțeles, dar să mustre un om pe Dumnezeu, trebuie să fie ceva la mijloc. Și prietenii lui Iov îi spun: tu care mustri pe Dumnezeu, ai prins ideea, ai înțeles acum? Iov a înțeles. În timp ce batjocoreau amândoi, unul dintre ei a observat felul cum răspunde Iisus la batjocură. Acest lucru l-a transformat pe loc. Și semnul transformării, semnul cel mai puternic al transformării, a constat în faptul că imediat a început să mărturisească pe Iisus prietenul lui de tâlhării. Pe loc, pe cruce. Păi, băi, frate, te duci să discuți cu cineva, dar când sunt în condiții, bă, nu deranjez, nu mă simt prea bine. În condiții, bă, când ești bătut în cuie în condițiile astea, mărturisești despre Dumnezeu? Sigur că da, pentru că ceea ce am văzut în Dumnezeu aici pe cruce este ceva mult mai înalt decât însăși suferința mea în situația aceasta. Este un monument în Oxford, am trecut de multe ori pe lângă el, eu am o inimă cam bleagă, așa, nu rezist în mine, mereu să plâng și mă tot frământ, înghit în mine să mă vadă lumea, tot felul de lucruri. Dar când trec pe acolo și văd unde a fost incinerat, era să zică, ars pe rug, Hugh Latimer și cu prietenul lui, și care au vorbit unul cu altul până când s-a aprins focul și a ars pe amândoi, și au spus: nu-ți pierde inima, frate. Nu-ți pierde inima. Ai curaj, frate. Luptau între ei și se ridicau unul pe altul cu cuvintele acestea. E semnul în stradă și acum. L-au marcat foarte atent oamenii și a rămas acolo. Și treci pe acolo și vezi asta. Este lângă monumentul din centru care am văzut noi acolo. Așa se întâmplă aici pe cruce. O fi răstignire, o fi suferință, dar omul ăsta are ceva mult mai important de făcut. El vrea ca prietenul lui să nu moară fără Dumnezeu. Și luptă pentru el acolo pe cruce. Așa că Iisus nu a fost răstignit între doi tâlhari, ci a fost răstignit între un tâlhar și un misionar care a încercat să-l câștige pe celălalt. Și până la urmă, dacă întreabă cineva: dom'le, dar cum mi-a zis mie un doctor într-un tren, zice: dom'le, îmi place de dumneavoastră, nu-mi place că faceți propaganda asta, spuneți așa la toată lumea, și da, asta nu-mi place. Că într-adevăr era acolo un compartiment și așa se întâmplă ce a zis dumnealui. Dar l-am întrebat: domnul doctor, dacă dumneavoastră ați descoperi un leac contra cancerului, ce ați face? Hai, de capul meu. Păi m-aș duce noaptea la OMS, aș striga pe toate stațiile de televiziune, aș face. Da, zic, păi asta facem noi. Asta se întâmplă acum. Asta se întâmplă acum. Eu știu ce s-a întâmplat în viața mea. Și eu aș vrea să-l văd pe băiatul ăsta de 17 ani care se droghează, bețiv, înjură de Dumnezeu, toate lucrurile rele care se pot imagina de un băiat de 17 ani. Eu aș vrea ca băiatul ăsta să nu mai facă aceste lucruri, să nu ia pe drumul ăsta. Și de asta mă lupt disperat. Eu știu ce prăpastie e în față și mă lupt disperat ăsta să nu intre pe acolo. El nu înțelege, el zice că eu nu vreau să fiu liber în viață. Care liber, mă? Tu nu vezi că ești târât cu lanțuri? Unde ești liber? Liber sunt eu. Dar tu nu. Eu vreau să-l scape băiatul ăsta. Și el, acest om în suferinți mari, dă mărturie către omul cu care o viață întreagă a păcătuit la drumul mare.
Și au fost două motive acolo. Unu, nimeni nu va da o mărturie despre Dumnezeu dacă nu are despre cine să dea. Nu! Nu, dacă n-ai despre cine, nici nu te știu colegii la servici cu ce te ocupi, nici cei cu care călătorim în autobuz, nu te știu, că nu ai despre cine să vorbești. Ca să vii să spui ce am învățat noi astăzi la studiu biblic, nu, asta e o limbă străină care vorbim numai noi, între noi, este o limbă, nu e de circulație pe stradă. Dacă nu ai pe cineva despre care să vorbești, dacă nu ai pe cineva care a avut un cuvânt de spus în viața ta, dacă nu ai pe cineva care este o frontieră între ieri al tău și mâine al tău sau astăzi, despre ce să vorbim? Uite ce fac eu, uite unde sunt eu, acestea pierd odată cu sunetul lor. Dar când vorbim despre El, când sufletul este plin cu prezența Lui, sigur scrie Biblia, va țâșni din inimă așa ceva, pentru că este acolo, este prezent. Și aceasta e esența lucrării, să îl conduci pe un om în același loc în care ai fost tu condus și salvat. Dacă ai despre cine vorbi. Și tema centrală a mărturiei lui nu sunt tâlhăriile care le-a făcut împreună cu colegul. I-a spus, zice, știi de unde veni, știi ce am făcut, n-are rost să discutăm chestia asta pe cruce acum. Tema centrală este, tu ai văzut pe omul acesta nevinovat? Ai văzut pe omul acesta sfânt? Ai văzut pe Fiul lui Dumnezeu? Este aici, cu noi. Aceasta a fost tema centrală. Și al doilea motiv, bine, dar bucură-te, frate, ai venit la Domnul, te-ai făcut sănătos, bine, liber, e foarte frumos. Ce cu tine e vorba lui domn doctor? Ce tot faci propaganda asta în compartiment aici, în tren, cu toată lumea? Păi știi de ce, domnul doctor? Sunt dator. Cum ești dator, domne? Păi a venit și la mine altul și mi-a spus. Dacă nu venea omul ăsta și îmi spunea, eu eram astăzi în același șanț, cu hainele rupte pe mine, cu sandalele rupte în picioare, de unde m-a luat bunica mea, mor de beat. Un copil. Mă bătea peste față bunica, dar nu avea niciun impact. Dar a venit cineva care mi-a spus lucrul acesta. Acum eu când mă întâlnesc cu tine, sunt dator față de, pentru faptul că a fost cineva care mi-a spus și eu sunt dator la rândul meu să fac lucrul acesta pentru aproapele meu. Am înțeles greșit noi. Credința nu este o posesiune. Este o proprietate. Harul nu este o proprietate. Mântuirea nu este o proprietate. Cunoștința din Scriptură nu este o proprietate. Toate acestea sunt credit. Aveți credite de la bancă? V-ați spurcat de la americani. Ați luat tot felul de credite de la bancă. E prima dată când ne-am dus, noi nu credeam în credit, noi mulțeam câți dolari cu câți lei, să vedem cum facem așa. Și vorbeam cu soția și am zis, nu ne băgăm în datorii până la moarte, nu avem cum. După ce au trecut 3 zile în America, ne-am dat seama de o altă realitate. Frate, creditul nu este o rușine. Creditul este o onoare și înseamnă că are încredere în tine, frate, cine ți acordă credit. Wow, când mi s-a schimbat mentalitatea, să vedem dacă reușim și noi să câștigăm încrederea acum a oamenilor. Iubiții mei, mântuirea, la modul general, este credit. De unde știu treaba asta? De la Pavel. El a spus așa, eu sunt dator și grecilor și barbarilor. Și celor învățați, și celor neînvățați. Păi de acum ăștia neînvățați, păi ăștia mi-au produs mie roșii, vinete la câmp. Acolo, dacă nu erau ăștia, eu nu mai eram pace. Sunt dator către ei. Dacă ăștia învățați, păi ăștia m-au învățat carte. Mi-a spus, cum să scriu, datorită lor am putut citi Biblia. Sunt dator, spune el, și grecilor, și barbarilor, și celor învățați, și celor neînvățați. Și ca un neînțelept cemis, când stăm noi la masă să discutăm amândoi. Știți că americanii și toată lumea când fac propunere de căsătorie, vai ce cuvinte aleg și ce chestii și se pleacă într-un genunchi și cu un inel așa, n-ai pomeni. Noi doi nu avem de-astea, dar am stat la o masă frumos și acolo la masa aceea, în loc să vorbim despre un viitor frumos, i-am spus soție o vorbă grea pe viitoare soție.
o vorbă grea la care nu mă gândisem. N-am proiectat înainte. M-am pomenit. A vorbit gura fără mine. Dar a vorbit bine. Și a vorbit adevărat. Și atunci eu i-am spus ei, în discuția în care i-am cerut mâna la masă, eu sunt un om dator pe viață. Și voi trăi toată viața plătind datoria. Și tu ești gata să te angajezi cu mine să plătim această datorie. Și a zis da. După aia nu a fost în tot timpul foarte bucuroasă că a zis da, dar și mi-a mai scos ochii câteodată, dar eu am zis, păi știi ce ai zis? Ți-aduce aminte, vezi că nu uit. Ai zis, da. Și a zice, am zis, dar știam eu ce înseamnă atunci. Așa este. Dar atunci n-am știut ce înseamnă, dar acum după 41, după 41 de ani, acum știm ce înseamnă. Adică, nu, știi mai mult decât am știut atunci. Iubiții mei, este o datorie. Oh, l-am iertat pe ăsta. Serios, domne, și ești așa de deștept că l-ai iertat, omul. Păi ce deșteptăciune este în faptul că ți-ai plătit datoria? Păi nu ți-ar fi fost rușine să nu plătești? E rușine, frate, nu se poate. Cine te-a împrumutat a avut încredere în tine, ți-a dat credit. Și atunci, nu este o rușine să nu... Iertați-vă, scrie în Biblie... Cum v-a iertat Hristos, fiindcă iertarea lui Hristos este credit, este proprietate. Și tu trebuie să dai această iertare mai departe. Credința și mântuirea sunt făclia olimpică. Și torța aceasta trebuie dată din mână în mână. Este proprietatea cuiva. Uite, m-am întâlnit cu Doru Grigoroiu după foarte mult timp și i-am spus, zic, știu că locuiai pe strada Făcliei. Cum? Știi treaba? Da, pe cum să nu știi treaba asta? Nu luam cărți de la Doru Grigoroiu, cu valizele luam cărți de la el. Da, și mergeam în tramvaie cu el și ne făceam că suntem turiști, mergem la munte, dar aveam multe cărți acolo. Și... Credința este această făclie olimpică ce trebuie trecută în mâna copiilor mei, ei la rândul lor, în mâna copiilor lor. Aceasta nu este o proprietate. Vai, ține. Laodicea a înțeles greșit treaba asta, rău de tot și a nenorocit-o lucrul ăsta. Ea a zis că sunt eu, am eu, sunt bogată eu, sunt îmbogățită, nu duc lipsă de nimic. Ea nu a înțeles că acesta e credit. Și acest credit trebuie plătit. Zice, am auzit că acolo la biserică trebuie să dați ceva, impozit, nu știu cât dați acolo. Da, impozit, e așa, dăm niște impozit, așa este, zic, da. Dar de ce, domne, că știi de ce? Pentru că unul a dat impozitul ăsta ca să am eu unde să vin. Eu când am venit într-o casă unde plăteau alții impozit. Eu nu plătisem niciun impozit, dar am venit acolo. E, acum, la rândul meu, eu mi-aduc contribuția aici ca să vină și altul de pe stradă și să găsească ce am găsit eu. Sunt dator să fac lucrul acesta. Și nu uitați, niciun om care e dator nu va vedea cerul. Cerul va fi văzut numai de datornici care au plătit datoria lor în Hristos Iisus. Cuvântul ăsta îl spun pe baza răspunsului lor. Domnul spune, vai câte lucruri bune și frumoase ați făcut. Și ei ce îi spun Domnului? Am făcut ce eram datori. Adică de-abia am ieșit la cota zero, se numește, în construcții. Abia am ieșit de sub pământ. Abia am plătit datoria. Sunt dator cu lucrul acesta. Cu iertarea cu care am fost iertat, sunt dator să iert. Nu e nicio virtute, n-ați plătit datoria. Este omenie, este natural, e normal lucrul ăsta. Cu iubirea cu care am fost iubit, sunt chemat să iubesc. Acesta este semnul că am primit de la Dumnezeu iertarea când am căpătat puterea de a ierta. Acesta este semnul că am primit iubirea lui Dumnezeu și am crezut în Ioan 3:16, atât de mult a iubit Dumnezeu lumea. Semnul este că tu vei iubi așa cum ai fost iubit. E o datorie aceasta. E Dennis Prager, un evreu din state care are o emisiune extraordinară spunând, fericirea este o datorie morală.
N-am înțeles treaba asta. Păi da. Așa cum ție părinții tăi și soțul și alții ți-au creat mediul acesta al fericirii, ești dator să creezi lucrul acesta către cel de lângă tine și nu e niciun fel de virtute în treaba aceasta. Ești dator. Este o obligație morală. A zis vorba asta într-o mașină sau nu știu unde pe lângă Los Angeles și un redactor de la News a sărit ca ars în sus. A zis, dom'le, nu-ți dai seama ce ai spus. Vino cu ce spun la radio chestia asta. Fericirea este o obligație morală. Mărturisirea pe care noi o trăim prin viața noastră în lume este o obligație, în primul rând, morală. Pentru că altul a mărturisit pentru tine, pentru că altul a sacrificat pentru tine. Și în final, pentru motivul pentru care acest cuțitar devine misionar. Uită-te la el. El nu a făcut nimic rău. A mărturisit despre neprihănirea Domnului Hristos, cum n-au mărturisit nici preoții care erau acolo, nici cărturare, nici biblioteci legate în piele. El a mărturisit neprihănirea Domnului nostru Iisus Hristos. Aceasta i-a spus omului de lângă el. S-a întâmplat că în trecerea timpului acelui atât de încărcat, ceea ce a constituit răspunsul lui Iisus la suferință, să fie Evanghelie pentru omul acesta. Copiii tăi se vor uita la tine cum suferi. Cum suferi batjocura, cum suferi înjosit, cum răspunzi la așa ceva. Ei la asta se vor uita. Pentru ei aceasta va fi cea din tâi Evanghelie. Vecinii, colegii de serviciu, pentru ei se întâmplă un atât de neprevăzut și nedorit. N-aș vrea să se întâmple în viața mea așa ceva. Păi știi de ce s-a întâmplat? Tocmai ca tu să manifesti legătura ta cu Dumnezeu în mijlocul acestei suferințe. Este un celebru om al Scripturilor și a fost întrebat: Dom'le, ce-a investit părinții tăi în tine? În ce școli te-au trimis, frate? De unde vii în lumea asta cu lumina și cu cunoștința aceasta? Și a zis, nu a fost nicio investiție, ci a fost un moment. A fost un moment. Ce moment a fost? Păi a fost un moment în care am trecut de la agonie la extaz atât de brusc că nici n-am apucat să ne dăm seama. Sau invers, adică de la extaz la agonie am trecut, n-am apucat să ne dăm seama. Cum a fost? Păi noi eram datori pe 2 ani la agenția agricolă, împrumutasem bani, tractoare, mașini, arase în câmpurile, îngrășăminte de toate și un an nu s-a făcut nimic și am rămas și mai datori decât aceea și al doilea an a apărut o recoltă de așa proporții că tata a spus, zice, vom plăti datoria și ne rămâne de 2 ori cât am împrumutat. Tata a calculat ce va fi acolo. Și a organizat a doua zi seceratul orzului și tot ce se poate face acolo, numai că în noaptea aceea a fost o cumplită furtună care a amestecat orzul și grâul cu pământul. Și dimineața nu mai a fost nimic. Băiat, domnul acesta, acest prinț al Scripturilor, spune, ziceam, ieșit pe coridor dimineața și mi-era frică să stau lângă tata pentru clipa în care tata, ce se va întâmpla acum? Și zice, tata era pe prispă și se uita până la orizont, totul amestecat cu pământ. Și atunci a cântat ușor cântarea aceasta care o cântăm noi. Stânca mântuirii tu, către tine vin acum. Rock of Ages, cleft for me, let me hide myself in thee. Asta e originalul englez. Și el a spus, când am văzut răspunsul ăsta pe care l-a dat tata, am crezut în Dumnezeu. Mi-am dat seama că numai Dumnezeu poate face o ființă umană să dea un astfel de răspuns. Am mai văzut și noi sclipiri din acestea, strop de veșnicii, cum a scris Daniel Dragnea în cartea lui aici de poezii. Da, strop de veșnicii. Am mai văzut și noi așa ceva la o nepoțica noastră. 2 ani și ceva, am mers acum la o grădină zoologică și s-a întâmplat beleaua tocmai când a fost ea acolo, că o pisică a prins un șoarece și l-a sfârșit în fața ei. Și fiica mea a spus, zice, aș fi vrut să nu se întâmple în fața ei așa ceva.
Că ați observat în ce hal au spălăcit oamenii ăștia realitatea, că la desene animate nu apare niciun animal mâncând alt animal. Sunt toate așa de amabile și de cuminți. Ea vede așa ceva, nepoata, n-a putut să o păzească fiica noastră. Și atunci fiica mea, dacă tot ai văzut, zice, uite, vreau să te întreb, ce crezi tu că a zis șoricelul ăsta când l-a mâncat pe el pisica? Ea s-a gândit un pic și a spus, cred că a zis, thank you. Și am zis, domne, m-aș fi putut gândi la orice fel de răspuns, sub ceruri. Dar numai un suflet curat de copil poate gândi și simți în felul acesta. Acesta a fost momentul de turnură al celui răstignit când a văzut cum a răspuns Iisus suferinței. Și n-aș spune aceasta dacă aș avea un singur exemplu și ar fi vorba doar despre Iisus, pentru că imediat o să-mi spun, păi acesta e Iisus, de-aia. Dar spun același lucru despre Ștefan, care era un om ca noi. Acolo, sângerosul persecutor, cuțitarul Saul din Tars, vede cum suferă acest om al lui Dumnezeu și care încheie cu aceeași rugăciune care a încheiat Iisus pe cruce. Doamne, nu le ține în seamă păcatul acesta. Acesta e un om. Și zice, după ce a spus cuvintele acestea, a adormit. Aceasta a fost adormirea lui în cele mai mari suferinți, zdrobit cu pietre de viu. În mijlocul acestei zdrobiri, el a sfârșit spunând, nu ține în seamă păcatul oamenilor care dau cu piatra mine în momentul ăsta. Dacă mă lași mai mult, îmi trece. Dar chiar așa, acum, în momentul ăsta, când atunci, în momentul acela, când a zis, i-a câștigat sufletul. Da, dacă e vorba de datorii, așa este, dar cine poate spune că mi-am plătit toate datoriile? Nu poate să spună nimeni. Eu vă declar după peste 50 de ani că tot plătind la datoria aceasta, a constat că este mult mai mare această datorie decât atunci când am început. Asta este. Avem o vecină acolo la Loma Linda și a zis, dom'le, m-am uitat și eu la situația mea economică. Eu când am aterizat acum 20 de ani la Los Angeles, am avut două hârtii de $1 în buzunar. Deci am avut plus $2 când am venit în America. După 20 de ani de muncă, am minus 600 de mii. Cum să poate așa? Păi înseamnă că după 20 de ani de muncă. Datoria noastră nu se poate plăti niciodată. Să nu datorați nimănui nimic, spune Pavel, dar e o datorie care nu se poate plăti decât să datoria iubirii, să vă iubiți unii pe alții. Asta nu se poate plăti. Niciodată nu se poate spune, gata, am terminat, dar acum începe ura. Nu merge lucrurile acestea. Nu. Aceasta rămâne. A fost înainte de noi, este și va rămâne în veșnicie. Pentru totdeauna o datorie neplătită. Și totuși, trebuie să fie o cale. Pentru că ei au spus, am făcut ce eram datori. Dar cum poți să plătești până la urmă? Păi uite cum. E foarte simplu să te dăruiești pe tine însuți aceluia căruia îi datorezi viața și mântuirea ta. Altceva, altă cale nu există. Încerca. Legalistul încearcă, el plătește cu zeciul de mărar din una din alta, dar niciodată sufletul lui nu este liniștit. Nici n-a putut să moară vecina noastră, a chinuit foarte rău. Pentru că dânsa, în ultimele momente de viață, lupta cu insuficiența dumneai spirituală, credea, nu e de ajuns ce am făcut în viață. Și am spus, așa este, dar nu despre asta e vorba, ci este vorba că a fost de ajuns ce s-a făcut pe cruce pentru noi. Acolo este suficiența aceasta. Și închei prin a vă spune cel mai frumos moment pe care l-am văzut și, de fapt, simbolic, semnificativ, în drumul acesta și aplicabil la oricare persoană care a călcat înaintea lui Dumnezeu pe drumul acesta și s-a oferit pe sine. Era un om în zona Târgoviște, paralizat și 6 ani n-a vorbit niciun cuvânt. Soția înțelegea gesturile. 6 ani n-a mai putut să vorbească. După 6 ani, ascultând o cântare a unui grup de tineri, a simțit că i-a fost inima mișcată și a zis, este vorba despre mine în cântarea asta.
a luat cântarea aceea personal. Și atunci a comunicat soției lui că ar vrea să primească botezul. Și am fost acolo, l-am ajutat să se dea jos dintr-o mașină cu care l-au adus. Împreună cu un frate, Mitu, l-am luat de susur și l-am condus până la bazinul de botez care era acolo. Și ne pregăteam să-l urcăm sau să-l coborâm în bazin, dar ne-a oprit puțin. Și acolo s-a petrecut minunea. După ce 6 ani n-a vorbit niciun cuvânt, i s-a deschis gura pentru o clipă, a rostit 2 cuvinte și apoi a închis gura pentru totdeauna. Aceste 2 cuvinte au fost următoarele. Primește-mă, Doamne! Și apoi a închis. Și-a urmat botezul. E tot ce putem spune Domnului în dimineața aceasta. Primește-mă, Doamne! Amen! Amen.